foarte bine. Fac, Ia spune-ne tu, de fapt, cine ești și de ce ai vrut tu să apari la televizor? Să vă spun cum începe povestea mea. Eu sunt o fată de la țară, firește, și asta ca o... Spune-ne, da. O drăguțetă. Haide, doamne, că n-am tot timpul la dispoziție. Și mă trăgeam dintr-o familie săracă. Din această cauză am venit în Constanța pentru a munci și pentru a câștiga bani. Da. Cum ai tu de gând să câștigi bani? Păi nu știu. Mie mi-a spus cineva din satul meu natal că Sârgâmpul ar fi cel mai ușor să câștig bani, dar eu totuși... Deci pot să vă fac și o demonstrație, dacă aveți o pulă la îndemână. Dacă îți place o față, cred că se rezolvă. Și putem afla și noi. Nu, deci nu pula mea. Pula altora, plăcerea mea. Da, am înțeles. Să spunem că stau în coala Zăvoranova, nu știu dacă la stil sau dacă fizionomia... Da, este posibil. N-am ce zice, este posibil. Este. Da. Apreciez asta acesta, de aceea n-ați primit. Asta... că mi-și aduce de așa primul meu iubit, care îl salut, dacă mă vede, pentru Adi. Când... Așa, ne spui, te rog. Ce s-a întâmplat? Eram mai mic, aveam 17 ani, eram o puștacă și deja eram trecută prin viață până tot satul, Și... Din ce sat proveni? Din ce sat? Nu mai știu de ce sat. Am venit de la sat, am venit. Și de la satele din prejur. Și... Adi mi-a spus atunci, pentru că îl beam foarte tare și mi-a spus că dacă